A fost o surpriză când au început discuțiile de o colaborare, pentru că știam că Ozon merge foarte, foarte bine. Părea că vin din lumi diferite. Igor Buzărniuc și Alex Calancea erau descendenții trupei Millennium, unde accentul se punea pe partituri complexe cu armonii sofisticate, iar Dan venea de la polul opus, dintr-un proiect foarte comercial și ușor. Cum s-au împăcat aceste lumi? Pentru mine era curios, pentru că Dan știu că aborda un stil pop și tot timpul vorbea de rock și am stat, că ce fel de rock? Eu știu că ei cântă pop. Mie chiar îmi plăcea starea lor și îmi plăcea și sound-ul lor. Nu știu cine le făcea atunci fonogramele, dar sound-ul chiar era bun. Un disco cu elemente de funk, cu percuție în spate. Dan, împreună cu trupa pe care o crease la Chișinău, s-a cantonat în America pentru un an. Departe de casă, aburul visului fericit a fost ușor diluat de dor. Pe urmă, sigur că a fost o perioadă mai complicată, pentru că eram departe de casă. La un moment dat te adaptezi și vezi că, bine, ai văzut totul, deja trebuie să lucrezi. A fost și greu, a fost și mai trist și mai bine. A fost foarte greu psihologic, pentru că am stat un an cu toată trupa și am stat un an jumate, pentru că eu aveam mult de lucru acolo cu mixajul, deci a fost foarte, foarte complicat perioada. Probleme prea dor. Bine, pentru Moldova e extrem de dor, e Doamne ferește, e dracu pe pământ și foc și de-astea, săgeți. Dar, de fapt, pentru Statele Unite sau o lume unde există tradiția rockului, eu cred că e ok. Despre tine.